Era në mumë ku noli vind, tu na oficiori në fjata, në Vasilik jau avdzata, zhvinjirë dhe a largu aklo, a leptë zonji së u kafta, ma muma jej ku no au frați, tridare nu vrea savdă, në zuăvini snugina. Un giorno un lai soare Șcaftă Vasilik eu ațea di mușuteață avdzată, ma muma ei cu frați lituți, tridare nu vrea savdă, maș fratele ațel Manicu, maș Niclu Constantinu. Zbigă suda și ude diră Tuxeaneații lui Gione, că eu mi leg la muma mea, să-ți aduc durul ta soră. De câte ori dorul vă stăia, de câte ori vă sucapsă. Tuxeanea cloude diră 3 meși, 3 ani în dipartit. Tu știi ca să te minduești și minteață și scoate. Și nu tricumul puțin zbigă lângoare greau de nu arămă și ciciori de frați de sol vârnuați. Și-ar muma singură, ca Erman Clis în casă. Și-ți blăstămea sănătimea, suplâng la ea din ilă, ca-s nu era țel Constantin, va să avea fită în casă. Din mulțile blistea mea ei, din muma ei blistea mea, locul nu didea di Constantin, locul lui Arcan afoară, și sculă neastimtulu, mortulu și îngrupatlu, de-încălică de-a zbuiră la sorsa Vasilik jau. Soră, soră, bună-ți oara! Îndreazeți să fugim astară, că nada ste muma noastră. Frate, frate, spune nitini, Ditri slab, ia-i trigini, Ditri slab, lăili să-mi bag, Ditri bun, albili să-mi bag. Haide, soră, și cum hi, muma ti știe și u știi. Și închisiră calea năsi, cale lungă și pârtoasă. Cum zduțea, cum imna, pulii și strânzea. Ciu-ciu-ciu-ciu, iu s-află mortul cu iu. Și Vasilik eu candavza, cu vendațea pulilor. Trimbura șăs cu trimbura, și zâțea al Constantinu. Abzi frate, ți zic pulii, că mortul lui imnă cu iulu. Ala să soră pulii, ala să-ți bată, altul lucru nu au ți-ți facă. El mă-nclo cum nățea, alți pulii calea ștâia. Ciu-ciu-ciu-ciu, iu s-află mortul cu iu. Auzi frate, ți zic pulii, că morții imnă cu ili. Pulii, soră, trași cântăi dată, nu tintuia, lasă-ți bată. Calul fugea zbuirinda, alți pulii ies cântânda. Ciu-ciu-ciu-ciu, iu s-află mortul cu iu. Auzi frate, ți zic pulii, că morții imnă cu ili. Pulii, soră, nu pot să stacă, altul lucru nu au ți-ți facă. Frate, nea-ni urză-ți țeară, și nea-sti frică să negu în hoară. Soră, dă-ninte și înuși-o, până calul s-ia năgură. Că-i durnat, că-i curmat, că multul are imnat. Când sorsa acasă se duce, intră năsu tu murminți. Discli din mumă, buna mea, discli din mumă ușa, că inimumă hilea ta, că nu vizuși de ani. Fățea mumații, nu fățea, până ușa su disclidă. Ale tine, hila fită mea, ia o cli mi-a rădu. Eu hiu le muma cum-i vezi, eu hiu durută mumă. Și băgă să spună calea ei, cum viniși care o aduși. Și de-atum sea la biserică nățea, trasă s-înclină, tral Constantinu sufletul, tral Constantinu iertare.